Filmează și salutare vlog. Începem direct în forță de la spălătorie. Astăzi vom face un vlog despre cum cureți lanțul la motocicletă corect, ce soluții folosim și cum spălăm și motocicleta corect, să nu o afectăm. Bun, aveți aici kitul de curățare a lanțului, după cum puteți vedea. De la Motul este un kit foarte bun de curățare a lanțului, din câte m-am documentat eu de pe internet. Și avem varianta de off-road, adică C1, C3. Nu e varianta street C1, C2. Am optat pentru această variantă kit că eu nu merg pe off-road cu ea, dar lubrifiantul de la Motul C3 pentru off-road este mai bun ca cel de la C2 pentru street, pentru stradă. E foarte blând cu garniturile, după cum puteți vedea, O-ring, X-ring, Z-ring, dar lubrifiantul acesta nu permite prafului să adere pe lanț, ceea ce e un lucru crucial pentru durata de viață a lanțului motocicletei. Cel de stradă, din câte am citit și am văzut de la rider, recenzii pe internet, C2-ul făcut pentru stradă cam nu e așa bun, pentru că lasă praful să adere foarte bine și nu e bine pentru pinioane, nu e bine pentru lanț, deci am optat pentru varianta C1, C3 off-road, da? Avem nevoie de kitul de curățare al lanțului. Suntem la spălătorie pentru că așa consider eu că e corect să faci lucrul la spălătorie, ca să nu mai stai să te chinui, să pui cartoane la roată, să dai cu spray, să faci mizerie prin garaj sau prin fața blocului. Avem aici, asta e degresantul și pe parcurs vă voi arăta pașii care trebuie urmați pentru a curăța corect lanțul și motocicleta. Asta este lubrifiantul. Avem și peria, după cum puteți vedea, perie care permite curățarea totală a lanțului, 3 părți ale lanțului. Este o perie foarte practică, foarte rapid îți faci treaba cu ea. Le punem înapoi, așteptăm să se elibereze la spălătorie, după cum puteți vedea. E plin la spălătorie, la orice spălătorie din Belgia. Trebuie să stai, să aștepți, să spală lumea mașinile la greu pe aici. Un aspect foarte important, trebuie să lăsați motocicleta să se răcească, pentru că dacă puneți apă direct, veniți cu ea la spălătorie încinsă și dați apă pe blocul motor, pe evacuare, aveți șanse mari să vă crape ceva în motor și să plângeți lângă ea. Punem așa mâna, am mers puțin cu ea, nu vreau să vă mint, cam 2 km am făcut de acasă până la spălătorie, e cea mai apropiată spălătorie de casă. O lăsăm un 10 minute să răcească, numai bine se eliberează și vreun loc de ăsta de spălat. Punem așa mâna, trebuie să puneți așa mâna, discurile sunt aproape reci, n-am frânat, am făcut mai mult frână de motor, că așa e și indicat. Punem mâna și pe spate, asta e, o verificăm toba, cât să poți să ții mâna, 3-5 secunde acolo măcar. E cât de cât ok. Se simte puțin fierbinte, dar o mai lăsăm puțin să fie aproape rece. Avem aici standerul pe care vom ridica motocicleta ca să putem să învârtim roata. Mergem și noi să luăm niște fise, niște jetoane, după care așteptăm să elibereze un loc și ne apucăm de treabă. Bun, fraților, și am revenit. Am băgat motocicleta în boxă. O ridicăm pe acest stander ca să putem să învârtim cu ușurință roata spate. Și am ridicat motocicleta, după care începem să aplicăm cu spray pe lanț. Perfect. Acum aplicați spray în interiorul lanțului. Aplicăm pe toată suprafața lanțului. Cam atât. Lăsăm un 5 minute să acționeze. Cred că să-mi ajungă vreo 3 spălări soluția asta, 400 ml. Perfect. Aveți peria aici de la Motul, din kitul de curățare a lanțului. Frecați bine lanțul.
Dăm și pe aici pe la pinionul mare, la foaia mare. Perfect, cam asta e, mai lăsăm 2-3 minute, după care venim cu clătirea și cu spălarea motocicletei. Aceasta este cea mai bună soluție din punctul meu de vedere de a spăla motocicleta, implicit lanțul acesteia. Am terminat cu așteptarea, băgăm niște jetoane aici să îi dăm puțin șampon și o clătire. Apă cu spumă, mare atenție să nu dați cu presiune, da? De la distanță, de la 1 metru, 1 metru jumate, aplicăm așa ușor, ușor pe motocicletă. Baby, I'm just keeping it real. You hold me down on the weather, down on the weather. Perfect, s-a terminat și timpul. Următorul jeton va fi clătirea și cam asta este. Curățăm și peria la final, să nu uităm de ea, ca să o folosim data viitoare. Lăsăm 1 minut, 2 să acționeze. Nu prea are cine știe ce spumă la spălătoria asta, dar nici nu trebuie mai mult. E perfect. Spălare cu apă osmozată. Eu așa fac, nu-i dau cu apă normală, că conține cam mult calcar, îi dăm cu apă osmozată. Perfect, și acum începem clătirea motocicletei. Tot așa, de la distanță, 1 metru. Apa când ajunge la motocicletă să nu fie cu presiune, ca să nu intre apă în locurile unde nu trebuie să intre. Cam asta a fost. Așa se curăță lanțul și motocicleta în stilul AK John the Driver. Ușor să nu o răsturnăm acum pe final. Am coborât-o de pe stander. Perfect. Acum putem să începem să o ștergem cu o cârpă microfibră, să nu zgâriem. Trecem la etapa ștergerea. Foarte important, după ce ați terminat pașii aceștia, să uscăm lanțul foarte bine și lubrifiantul îl vom aplica când vom ajunge cu motocicleta acasă, adică după 2 km. Puteți vedea cum lanțul și-a recăpătat culoarea lui de metal și nu mai are acea mizerie, dar încă este ud, după cum se poate vedea. Deci când ajungem acasă, cel mai probabil va fi uscat complet și putem aplica lubrifiantul. Lucru cel mai important în aplicarea lubrifiantului este să fie lanțul complet uscat ca să adere lubrifiantul perfect pe lanț. Ștergem puțin și viziera, aruncăm cârpa și revenim de acasă cu lubrifierea lanțului. Bun, fraților, și am revenit de acasă după 2 km. Pasul următor, ridicăm motocicleta pe stander, după care putem începe lubrifierea. Perfect, am ridicat motocicleta pe stander, după care mai ștergem o dată lanțul cu o cârpă uscată, ca să ne asigurăm că este 100% uscat și gata de lubrifiat. Perfect, cam asta a fost, scoatem lubrifiantul. Vedeți aici încă o dată lubrifiantul de la Motul C3 pentru off-road, dar este mult mai bun ca cel pentru street, v-am spus mai devreme de ce. Foarte important că lubrifiați, dați pe partea interioară a lanțului, nu aici, pe exterior, pe partea interioară. Vedeți? Uitați fix așa, în timp ce învârtim roata. Trecem la treabă, după care vă mai zic un mic sfat pe care să-l faceți după ce ați terminat lubrifierea. Mare atenție să nu dăm pe roată. Cam asta a fost, lanțul a fost lubrifiat, băgăm motocicleta înapoi în garaj, am lubrifiat și lanțul, puteți vedea cât de curat este acum. Ia uitați, inclusiv pinionul, spate, foaia spate,
Este impecabil. Lanțul arată ca nou. Acum, un sfat foarte important. Lăsați motocicleta în garaj timp de minim 30 de minute, după care puteți să vă bucurați din nou de ea. Puteți să ieșiți din nou cu ea, dar foarte important, ca să adere lubrifiantul ca lumea pe lanț, trebuie să lăsați motocicleta nemișcată timp de 30 de minute. Hai să vă arăt cum dă motocicleta de pe stander, cât de ușor este. Pac, și-am dat jos motocicleta de pe stander. O ducem în garaj. Eu am fost John the Driver, vă mulțumesc mult de vizualizare. Sper că acest vlog a fost pe înțelesul tuturor. Până data viitoare, numai bine!